Știri peste știri, toată ziua suntem bombardați cu aceste știri, de multe ori suntem sătui de ele. Cum facem să nu le mai vedem, nu știu, să le dezactivăm? Salut, sunt Dan de la Phone Guide, iar în acest clip vreau să vă arăt cum puteți să dezactivați aceste fluxuri de știri care apar pe telefoanele cu Android și în special pe Samsung. Am un Samsung Galaxy A36 5G. Și dacă glisez spre stânga, după cum vedeți, îmi apare acest flux de știri. Cum pot să dezactivez această pagină? Este foarte simplu. Țin lung apăsat pe ecranul acasă, glisez din nou spre stânga, iar de aici pur și simplu dezactivez această pagină. Iar acum dacă ies, nu mai mi-apare pagina. Dar să știți că nu ați scăpat de ele. În continuare, ele apar aici în bara de Google. Dacă apăs pe iconița Google, aici sunt aceleași știri. Dacă mă duc la aplicația Google, tot aceste știri. Și dacă merg la aplicația Chrome, din nou știrile. Bun, haideți să vedem cum putem să le dezactivăm și pe Google. Aici mergem în partea de sus unde avem icoana de profil, apăsăm pe ea, mergem la setări, mergem în jos până la alte setări, iar aici avem opțiunea Discover. Așa se cheamă acest flux de știri de la Google, Discover. Apăsăm aici ca să-l dezactivăm, iar acum dacă mergem înapoi, după cum vedeți, nu mai apare. Ok, iar acum la aplicația Chrome, va trebui să apăsați pe această iconiță din colțul din dreapta sus, este iconița cu 3 puncte, mergeți până jos la personalizare filă nouă, aici avem feed-ul Discover care este activat, îl dezactivăm și acum dacă mergem înapoi, după cum vedeți, nu mai apare. Ce vă faceți însă dacă în continuare vă apar notificări cu știrile de la Google, care și ale sunt enervante de multe ori? Păi, va trebui să mergeți în telefon la setări, aici mergeți la notificări, mergeți la notificări aplicații, căutați aplicația Google, aici este, și dezactivați și notificările de la Google și s-a terminat cu știrile de la Google. Bun, acesta este clipul meu pentru ziua de astăzi. Sper să vă fie de folos și să vă facă viața mai ușoară. Dacă vă place tipul meu de conținut, puteți să vă și abonați și ne vedem la clipurile următoare. Să aveți o zi faină!